sunt Stella și astăzi voi pregăti o prăjitură pe care am botezat-o eu For You. Așa m-am gândit ca să fie o denumire internațională, o prăjitură care pregătesc pentru prima dată. Și voi începe într-un mod ca să ne sincronizăm cu toate, deci am să încep cu crema ganache să o pregătim. Deci aici am 200 de grame de ciocolată neagră, peste care adaug 150 de ml de lapte fierbinte și amestecăm imediat până se topește ciocolata, până vom obține o compoziție omogenă. Această compoziție o punem la frigider. O să o folosim la timpul potrivit. Este bine să stea la frigider 2 ore cel puțin. Din acest motiv am și început cu ea. Pasul următor, pregătim crema patiser. Aici am 1 litru de lapte, deci punem la fiert inițial 800 ml, 200 le păstrăm un pic. Peste lapte adaug și 250 de grame de zahăr și această compoziție punem la foc. Avem 3 ouă pe care le mixăm un pic. Peste care adaug 100 de grame de amidon. Incorporez și amidonul. Și în acest moment, ca să fie mai ușor de incorporat, adaug și 200 ml de lapte. Deci în total la cremă folosim 1 litru de lapte. Omogenizăm compoziția. În această prăjitură mai adaug și 2 pliculețe de zahăr vanilat. Sau puteți să puneți ce esențe vă plac, ce arome. Eu am ales acum zahăr vanilat. Laptele ajunge în punctul de fierbere. Ușurel incorporăm compoziția cu ou și amidon. Și din acest punct nu lăsăm crema, amestecăm continuu, fie el merge cum amestec eu, dar dacă doriți să nu vă obosească mâna, puteți doar forma un 8 amestecând așa. Scriem cifra 8 în continuu și amestecăm până crema noastră se va îngroșa. Cum observați, crema s-a îngroșat. Când face aceste bule, se ia de pe foc. Adăugăm 50 de grame de unt în acest moment când crema este fierbinte și amestecăm până untul se încorporează. Și crema patiser este gata. O lăsăm să se răcească. Este una dintre cremele care copiii mei o adoră cel mai mult și eu de-aia și eu includ în foarte multe dulciuri, că este una dintre cremele preferate la mine în familie. Trecem la pasul următor, să pregătim blatul. Aici am 40 de grame de amidon și 100 de grame de făină și 15 grame praf de copt. Le amestec ca să am compoziția pregătită. Eu vă arăt exact pașii cum fac eu, dar dumneavoastră vă alegeți singuri cum vă este comod să lucrați. Eu vă arăt exact stilul meu de lucru. Așa, mi-am pregătit aici făina și trecem la pasul următor. Am pregătit 6 ouă pe care le mixăm la viteză maximă. Am oprit mixerul. În acest moment, după ce le-am omogenizat, adaug 200 de grame de zahăr și mai adaug de cățelul meu și mai adăugăm 100 ml de lapte fierbinte. Și acum din nou vom mixa această compoziție la maxim. Această compoziție, când observați că s-a sfumat foarte bine, mai adaug 100 ml de ulei de măslin. Și de asemenea incorporăm și uleiul în compoziție. Acum adăugăm și făina împreună cu praful de copt și amidon. Amintesc încă o dată cantitățile, deci avem 100 de grame de făină, 40 de grame de amidon și 15 grame praf de copt.
Și acum vom coace blaturile. Deci eu aici am o tavă de 20 de cm pe 24 și vom împărți aluatul în 3. La umblat am folosit 5 polonice de această dimensiune. Sunt medii, deci nu este un polonic din ăla mare. N-am cântărit ca să vă zic exact la gramaj. Am pus la ochi, cum vedeți. Se coace la 180 de grade timp de 7 minute. Cum vedeți, pandișpanul el se face foarte frumos, foarte rapid. După ce le coacem pe toate 3, trecem la pasul următor să pregătim crema. Să pregătim crema, aici am 250 de grame de mascarpone, peste care adaug 70 de grame de zahăr și mai adaug 2 linguri de iaurt grecesc, ca să fie crema mai finuță. Dacă vă place așa cum este mai grasă, să zic, de la mascarpone, puteți lăsa așa, dar eu am vrut să fie un pic mai fină. Acum vom face crema ganache. Este crema ganache, o cremă care se face foarte repede, fără mari pretenții la ea și ne salvează de fiecare dată la diverse deserturi. Vom monta această prăjitură. Deci punem primul blat, peste care adaug. Eu am ales dulceața de coacăze, este o dulceață foarte gustoasă, a făcut-o cumnata mea, mi-a trimis-o din Moldova și iată că o folosesc la deserturi. Blatul nu se însiropează, este un blat umed datorită laptelui și nu necesită însiropare. Deci așa i-am pus un strat de dulceață. Acum vin cu o parte din crema patiser. Venim cu blatul 2. La fel procedăm. Dulceață. Iarăși un strat de cremă patiser. Este o prăjitură care se face repede și cât se pregătește una, se răcește crema și deci mergem rând pe rând cu toate. Nu necesită să așteptăm. Așa. Arăt cât de elastic este acest pandișpan. Eu îl folosesc deși la diverse rulade. O să-l întâlnesc des în rețetele mele. Așa, și ultimul strat, nu mai punem dulceață. O să punem direct cu această cremă, îmbrăcăm prăjitura. Acum, mi-am pus pe blat 2 folii alimentare. În una am să pun un pic de cremă de pune și aici, în folia 2, am să pun crema ganache.
Le strâng în felul acesta. Așa. Și apoi îi fac aici un pic așa o gaură. Și o pun în cuș. Și lângă ea, același lucru procedez cu crema ganache. Ca să merg cu două nuanțe în paralel. Și acum urnăm. Și acum o să meargă la frigider să stea cel puțin 4 ore, apoi se poate porționa. Asta este prăjitura mea for you. Este o prăjitură foarte gustoasă. S-a îmbibat foarte bine, foarte rapid. Ați văzut, nu este nimic complicat ca să gătiți această prăjitură. Eu vă recomand cu drag să o pregătiți și vă aștept și la alte rețete de ale mele.